Revelionul care tocmai s-a încheiat a fost unul dintre cele mai călduroase din istorie. Zăpada și gerul au lipsit spre bucuria celor care au petrecut în stradă. Nu a fost însă prea bine pentru amatorii sporturilor de iarnă. Din cauza căldurii și a ploilor, stratul de zăpadă s-a diminuat considerabil. Deși ne aflăm în mijlocul iernii, temperaturile sunt de departe de cele normale pentru această perioadă. Temperaturile au ajuns în prima zi din an chiar și aproape de 15 grade. Meteorologii spun că vorbim de unul din cele mai călduroase revelioane din istorie. Într-adevăr, o vreme neobișnuită de cald acum la început de an. Deja înregistrăm la această oră temperaturi de 13-14 grade în zona deluroasă din sud, iar maximele de astăzi se vor opri undeva la 15, în jur de 15 grade aici, în partea de sud a țării. O vreme cu adevărat de primăvară. Și în București, oamenii au putut ieși la plimbare în parcuri în prima zi din an. Temperatura maximă estimată undeva spre 12-13 grade, cu peste 10 grade ce ar fi normal la această dată. Normal ar trebui să avem temperaturi de pe la minus 2, minus 3 grade în depresiuni și cel mult 3-4 grade prin partea de sud. Din păcate, turiștii aflați în stațiunile montane nu vor avea parte de zăpadă. Până spre 5-6 ianuarie, vremea se va menține în continuare foarte caldă. Spuneam de temperaturi de 15 grade aici în partea de sud a țării și precipitații mai ales forma de ploaie. După 5-6 ianuarie se întrevede o răcire ușoară a vremii, iar la munte s-ar putea să mai apară și precipitații sub formă de lapă, vicie și ninsoare.